Știți? Măcar ați putea să mă ajutați și voi din când în când, să ziceți, mamă, poți să te ajut cu ceva, că nu doar eu trăiesc în casa asta, ar trebui să vedeți când sunt chestii de făcut. Fiar începe să urle fără motiv. Nu mai comenta, că vezi că poate ne aude și ea, nu ne mai lasă să ne jucăm pe calculator. Sunt și eu obosită, măcar astăzi ați putea să mă ajutați și pe mine. Măcar astăzi? Ce zi astăzi? Nu știu. Luni. Nu știu, ciudat. Anca, măcar poți să pui pauză la jocul ăla, să mergi să iei pâine, că n-ați observat niciunul din voi că nu mai este pâine în casă. Stai, mama, că știi că nu pot să pun pauză la jocurile online. Nici măcar azi nu poți să faci un lucru când te rog, trebuie să zic de 100 de ori până îl faci. Dar ce Dumnezeu e asta? Ce așa important de tot repetă? Ești nebun, dar tu n-ai văzut? E 8 martie astăzi, deșteptule! Am uitat complet. Ce facem acum? Hai că mă duc acum la magazin, iau fără și le dăm împreună, dar am rămâi dator. Hai, mama, că mă duc, dar poți să-mi dai, te rog, mai mulți bani ca să-mi iau și eu ceva dulce? Numai de asta sunt eu bună, să-ți dau bani. Numai atunci veniți la mine, când aveți nevoie de bani. Ce credeți, că banii cresc în copaci? Trebuie să munciți pentru ei. Hai, adu-mi portofelul încoace. Poftim? Te rog să iei lapte, ouă, pâine, salam, castraveți și roșii și grăbește-te. Dar crede că eu sunt camion de pot să car atâtea. Ok. Nu te descălța, că am uitat să zic să iei făină. Of, mama, dar de ce nu te-ai gândit dinainte? Sau măcar să mă fi sunat când eram la magazin? Nu, lasă că mă duc eu dacă nu ești în stare. No, bine, cum vrei tu. Cum adică bine? Adică tot pe mine mă lași să fac și treaba asta. În loc să vii să te oferi tu, să spui mămico. Mă lasă că mă duc eu, nu contează că ai uitat, nu-i nimic. Păi, ce complicat e cu părinții ăștia. Am o problemă. Eram sigur că nu se descurcă. Nu mai erau flori la magazin. Ăsta e singurul buchet care a mai rămas. Adică tu vrei să-mi spui mie că i-ai luat flori ofilite? Da? Și încă din banii ei? Nu-i vina mea. Florile de 8 martie dispar ca mâncarea din frigider, jur. Lasă acum, gestul contează, nu? Cred că mai am și eu pe aici ceva felicitare. Da, să sperăm. Hai să-i le dăm pe mine a ziua. Mama, avem o surpriză pentru tine! Ta-da! La mulți ani de 8 martie! O, dragii lui mama, nu trebuia să vă obosiți. Voi sunteți de ajuns, puii mei. Da, sunt sigură că nu era nevoie. De aia totul la prin casă, că fix azi nu ajutăm. Oricum știu că nu v-ați adus aminte și ați lăsat totul cum lăsați voi pe ultima 100 de metri. Run.